Da, ninge, sublim. E vreme perfectă pentru a filma. Extraordinară, nemaipomenită, n-ați mai văzut vremea așa bună. Adevărul e că m-am bucurat de prea mult. Știam că mai devreme sau mai târziu va veni momentul să filmăm și pe zăpadă. Harry Potter trage chiulul astăzi. Bine, o să vină un pic mai încolo să mă ajute, că nu pot să țin cu o mână umbrela și cu o mână camera. Dar, ia uitați ce avem pentru voi. Ați văzut pe zona IT cu câteva zile, a făcut Danca, dar istoria Honda și-a prezentat mașina asta. O să o prezint și eu cum îi putea în zăpadă. Nu mai lungim că mi-e frig și vreau să ajung mai repede la interior ca să termin mai repede. Dar tot o să fie un clip în stilul caracteristic Mașini cu Luci Popa începe. Zilele trecute căutam să-mi fac RCA la mașină și pur și simplu uitasem numele brokerului. Mi-a zis că trebuie să existe o soluție mai ușoară și din cer mi-a picat aplicația Bolo, prin care mi-am făcut RCA în doar 2 minute cu garanția celui mai bun preț. Cum? Păi este simplu. Nu mai ai intermediar, nu mai dai comision la broker și se folosește de AI, de inteligență artificială. Nu trebuie să bagi tu datele de la buletin și talon manual pentru că ți le scanează telefonul. Bine, dacă vrei să le bagi manual, ai și opțiunea asta, dar e mai simplu așa. O găsești în App Store sau în Google Play și plătești cu Apple Pay sau Google Pay, cele mai tari 2 invenții făcute vreodată. Așa că fă și tu RCA în doar 2 minute cu Bolo. Aveți link în descriere. Bun, deci ce este CRV-ul? CRV-ul a ajuns la a 6-a generație. Au trecut ceva ani din 1995 până acum. Comfortable Runabout Vehicle. Adică o mașină confortabilă cu care să-ți faci treaba de aici până acolo. Sau, în Marea Britanie, era denumită Compact High Riding Vehicle sau ceva, nu mai țin minte. Oricum, dar denumirea oficială era asta, Comfortable Runabout Vehicle. O mașină confortabilă cu care să faci treaba de aici până acolo. Nu prea mai e compactă. A crescut deja foarte mult, a ajuns la 4,7 m, ceea ce o face deja în clasa medie, deci e o mașină dita mai. Deja nu mai concurează cu Sportage Tucson Tiguan, concurează cu Tiguan Allspace, cu Santa Fe și cu Sorento. E o mașină măricică așa, chiar dacă nu pare în poze. Deci de la asta vine CRV. În România, de fapt în Europa, vine doar în 2 versiuni hibride, full hybrid și plug-in hybrid, ambele aceeași specificație și poți să o iei cu tracțiune față sau cu tracțiune integrală. Cea mai ieftină și cea mai scumpă variantă sunt cu tracțiune față, o să explicăm imediat de ce, pentru că plug-in hybridul este doar tracțiune față și noi avem aici versiunea Advance, care este versiunea de top pentru full hybrid și este 4x4, adică tracțiune integrală, o să intrăm în pâine. 10 ani garanție pentru sistemul hibrid, am impresia că garanția normală a mașinii e 6 ani, fiabilitate japoneză și este prima generație de CRV care nu va mai fi vândută în Japonia. Nu, pentru că lumea preferă ZRV-ul mai mic, japonezii nu sunt așa fierți după mașini mari, americanii sunt mai mulți. Principala fabrică pentru mașina asta este Canada, după aia urmează America, da, Statele Unite ale Americii, dar noi primim versiunile făcute în China. Asemenea lui ZRV avem serie de șasiu cu L, mașina asta este făcută în China. Anyone, ZRV și CRV care ajung la noi sunt făcute în China. Ha! V-am păcălit. M-am mai prezentat încă o mașină făcută în China. Haha. Bun, începem cu luminile, ca de obicei. Avem lumină de zi, o să vă arăt imediat pe partea cealaltă. LED, semnalizări dinamice, fază scurtă, fază lungă, LED, sunt adaptive și au funcție de cornering. Însă acestea sunt farurile de top pentru versiune Advanced și Advanced Tech. Advanced e doar pentru hibrid și Advanced Tech e doar pentru plug-in hybrid, asta ca să țineți minte. Și observăm că atunci când semnalizezi se aprinde cornering-ul care se află aici, altfel nu se aprinde. Evident că dacă virezi o să se aprindă, dar și când semnalizezi se aprinde cornering-ul. Și cam așa arată mașina. Farurile sunt destul de elegante pentru că sunt foarte subțiri, nu știu cât de bine se vede. Sunt foarte subțiri, au elementul ăsta de plastic cromat care despart luminile de zi și aici mai avem o îmbinare, un pic de plastic negru care să mai mărească un pic aspectul ăsta al farurilor, ca să nu pară prea subțiri, dar ele, dacă urmărești doar blocul optic unde sunt integrate farurile, sunt foarte subțiri. Japonezii au reușit să facă farurile de CRV să arate ca jumătate de far de Volvo și jumătate de far de Corvette C8. Dar trebuie să recunosc că arată bine mașina din spate. Și aici se vede și semnalizarea plus ceața. Totul full LED. Pentru că nu am 3 mâini, nu pot să vă fac demonstrația cu ruleta, dar pot să vă spun. Honda a căzut
Ce zăpadă. Ii, ce tare. Are o gardă la sol de 19 cm în versiunea hibrid 4x2. 20 de cm hibrid 4x4 cum avem aici. Deci avem cea mai înaltă gardă la sol. Iar asta se vede. Și 16 cm pentru versiunea plug-in hybrid. Pentru că bateria este pusă destul de jos. Și o să mai discutăm despre asta când ajungem la portbagaj. Dar este montată mai jos și atunci ai și dezavantajul tracțiunii față și dezavantajul unei gărzi la sol mai micuțe. Însă, aici sus avem 27 de centimetri ca să nu dai în borduri, care este în esență o valoare destul de ok. Și acum hai să vorbim despre restul aspectului exterior, cel puțin aici în partea frontală. Grilele în funcție de sistemul de propulsie diferă. Avem o grilă ceva mai sportivă la plug-in hybrid și tot aspectul exterior este un pic mai sportiv la plug-in hybrid pentru că toate elementele de plastic sunt vopsite în culoarea caroseriei. Deci dacă vedeți un CR-V pe stradă și nu știți de care este, vă uitați după elementele de plastic. Deci sunt în culoarea caroseriei, inclusiv aici în față. Și pentru ambele versiuni există câte un Aeropack care le face să fie un pic mai agresive. Se vede și aici între grilă și capotă că e un mic slot așa. Emblema Honda nu se vede pe cameră, dar este absolut imensă. E cea mai mare emblemă Honda pe care am văzut-o vreodată. Stați un pic să vă fac o mică comparație. O mică așa. Uitați, e cât mâna mea. Deci imaginează-ți că e cât o mână de bărbat liliputan. Și observăm că nu avem o grilă activă aici în sus, dar grila activă se află în jos atunci când mașina ar avea nevoie de mai multă răcire. Tot aici e camera și radarul acum s-a eliberat, pentru că mai devreme când a fost zăpada asta pusă pe radar, pilotul automat adaptiv ca parte din pachetul Honda Sensing 360 nu a mers. Inginerii au pus un mare preț pe aerodinamică la noua generație CR-V, pentru că avem o mașină mai mare, evident trebuia să fie și un pic mai aerodinamică și pentru că se pune accent pe versiunile hibride, aerodinamica joacă un rol important. Un lucru pe care mai vreau să-l mai arăt este această dungă de pe capotă care vine până aici, după aia se întoarce. Este o nervură a capotei sau, mă rog, un decupaj, ca și când ai deschide o cutie de margarină și ai luat cu cuțitul o bucată, așa, cum așa arată. Și pe culoarea asta, știu că nu dă bine, nu că nu dă bine, arată binișor, nu pot să spun că arată rău, dar în realitate pot spune că mașina e un pic mai colorată decât ceea ce vedeți voi aici. Și în fața aici mai avem și două flapsuri, tot cu rol aerodinamic. Evident că sunt și scuturi, dar pentru că nu este un scut de-a latul mașinii și este un scut doar aici în fața roților, este pentru a reduce turbulența din pasajul roților. Practic să convingă aerul să treacă pe după roată, nu prin ea. Îmi place că cei de la Honda au pus giuzele de spălare în interiorul ștergătoarelor. Ajută foarte mult atunci când nu vrei să faci țipă de lichid de parbriz, ci pentru că avem un montant A destul de gros și aici la înălțime, nu o să stropească niciodată cu lichid de parbriz în afara mașinii. Atât în față cât și în spate avem antifonare cu pâslă și mi-ar plăcea să vă spun cât mi-a scos pe decibelmetru, însă a plouat și mașina arunca apă sub pasajele roților, ceea ce înseamnă că valoarea pe care o să vă spun acum este un pic mai mare decât ar fi în mod normal. A scos 61,7, ceea ce în mod normal aș spune că e cu un decibel jumătate mai mare decât ceea ce am auzit dacă traseul meu de test ar fi fost eliberat. Asta înseamnă că mașina se apropie de 60 de decibeli și pentru o mașină care nu este premium, și am uitat de prețuri, dar o să vi le spun imediat, care nu este full premium, este o valoare excelentă. Excelentă și probabil una dintre cele mai bune din clasa asta. Deci în jur de 60. 67 cu tot cu apă sub pasajele roților și așa mai departe. Not bad. Not bad at all, ba chiar e o valoare bună și vă spun de acum, asta este una dintre cele mai silențioase, confortabile mașini din segmentul acesta. Și acum prețurile. 46.900 pentru versiunea Executive cu tracțiune față, 49.400 pentru versiunea Executive 4x4, asta pe care o avem aici 53.900, Advanced 4x4 și Advanced Tech, care vine cu chestii minore în plus față de Advanced, cum ar fi senzori de parcare laterali, asta e doar față și spate. 59.400. La plug-in hybrid mai scazi vreo 5.000, la asta mai scazi 3.000, deci o iei la 50 și varianta de bază care e 43 cu rabla 43.900, eu zic că este chilipir.
Într-adevăr, prețurile sunt măricele și prețurile de bază la concurență sunt mai mici, doar că la Honda mașinile vin dotate. Bun, hai să continuăm cu două chestii care vin din faptul că mașina este un produs global. 1. Reflectorul pentru America și 2. Asta, panoul ăsta, protuberanța asta micuță, care e un compliance panel făcut ca roata în sine să nu fie mai lată decât totalul mașinii. Ăsta este și motivul pentru care atunci când o să vedeți Ferrari Puro Sangue în România, sau pe viu, nu contează neapărat în România, o să vedeți că ornamentele astea de plastic sunt mai late decât roțile și mașina pare că are roțile un pic băgate în interior. Tot pentru piața americană e făcută chestia asta. Toate versiunile vin cu suspensie McPherson pe față și pe spate avem punte independentă cu brațe din aluminiu, ceea ce e o raritate în segmentul ăsta non-premium, dar așa e Honda, așa s-a gândit Honda să îl facă. Bun, altă raritate este că avem, da, discuri ventilate pe față și pe spate avem discuri normale, însă pe față avem etriere cu două pistonașe. Din nou, o raritate. Mașina cântărește 1750 de kg în versiunea cea mai ușoară, pui 4x4 e 1810 kg și 1910 kg varianta plug-in hybrid cu tracțiune față. Și s-au gândit că merită două pistonașe pentru a frâna mașina. Sistemul de tracțiune integrală, dacă îl alegi, este unul destul de simplu. Ai o cutie de transfer care este cu ambreiaj multidisc, care transmite cuplu către roțile spate printr-un diferențial, destul de micuț diferențialul. Ei bine, totul este controlat electronic și atunci când mașina simte că roțile față derapează, transmite cuplu către spate, însă mai are niște senzori și atunci când virezi tare sau accelerezi tare, mașina oricum transmite un pic de cuplu către puntea spate. Deci este și reactiv și proactiv în funcție de situațiile de care ai nevoie. Jantele sunt pe 18 în funcție de echipare, însă, așa cum există pachetul aero, există și pachet de jante și poți să-ți iei niște jante un pic mai mari și un pic mai sportive, gri sau argintii. Am impresia că pe plug-in hybrid vin în standard negre, pe hybrid vin în standard gri, destul de subtile. Mașina arată bine, așa când o iei albastru închis cu griul ăsta arată destul de binișor. Asta e oglinda. Oglinda care la Honda nu e cea mai mare din lume, dar la CR-V cumva îți oferă vizibilitate bună. Ai camera 360, ai LED-ul de semnalizare și ai blind spot-ul, toate care funcționează bine. Evident, oglinda este rabatabilă electric și este montată pe ușă pentru a avea vizibilitate. Aceasta este cheia, e aceeași cheie de la ZR-V, numărătoată 1 și 2, în funcție de importanța lor, încuiere, descuiere, hold. Și evident că avem keyless, cheia este mică, cu greutate și e în forma unei mașinuțe. E una dintre cele mai mișto chei pentru că poți să le iei, să le bagi aici la buzunarul de la pantaloni, la mic, știți voi pentru care, ăla de prezervative, și să mergeți liniștiți să vă faceți treaba. Bun, hai să vedem ce poți face cu cheia. Poți deschide geamurile din cheie, după cum, nu știu dacă ați văzut sau nu, și dacă apeși și ți-ai apăsat pe încuiere, se închide atât trapa cât și geamurile. Și e o chestie foarte interesantă la trapă, este plafon panoramic cu trapă. Trapa, dacă vrei un pic de aer, se deschide așa, dar dacă vrei să se deschidă de tot, se pune în poziția inițială și coboară și după aia se duce sub plafonul, restul plafonului panoramic. Nu se duce pe deasupra, se duce pe sub. De aceea nu vei vedea de aici dacă e trapa deschisă sau nu. Tot ce trebuie să țineți minte este că în momentul în care închideți mașina din cheie și țineți apăsat, se va închide și trapa. Evident că avem keyless, poți seta dacă se deschide doar ușa șoferului sau toate cele 4 uși și default vine doar ușa șoferului și e foarte enervantă pentru că deschizi ușa șoferului și după aceea din keyless și după aia vrei să iei ceva din spate și se blochează, dar mă rog, asta este o poveste pentru altă zi. Acum, ce mai vreau să mai verific este dacă cu ajutorul keyless-ului, dacă ți-ai apăsat pe încuiere aici se închide și geamul sau dacă trebuie într-adevăr să faci doar din cheie. Uite, la BMW merge și din asta, la Honda merge doar din cheie chestia asta. Fiind un SUV de generație nouă, evident că ușile acoperă pragurile să nu te murdărești. Și credeți-mă, în situațiile astea e un lucru bun. Chiar nu vrei să te murdărești. Apropo, mai avem încă o dată seria de șasiu aici, se vede Made in China. Deci n-a trebuit să mă uit, acum am văzut și eu că scrie Made in China. Seria de șasiu cu L, clar, mașina este făcută în China. Avem Easy Entry, Easy Access, despre asta o să vorbim puțin mai târziu. Iar acum să trecem la materiale. Moale, moale, moale,
tare aici, într-adevăr. Un pic mai tare. Și buzunarele, așa cum sunt la japonezi, mai mici decât la concurență. Nici măcar nu se extind în zona asta și nici măcar n-ai umbrelă. Dar măcar ai un buzunarel aici în plus. Butoanele pentru oglinzi și geamuri, memoriile la scaune. Aici avem ceva ce imită metalul și un piano black ca să-i dea mai multă textură, să spunem așa, o diferență cromatică, dar toate CRV-urile în Europa sau în România vin cu piele neagră. Deci peste tot vei avea piele neagră, indiferent de interior. Asta ca să țineți minte. Și în spate ușile acoperă pragurile și fiți atenți aici, dacă n-ați văzut mașină de familie mai tare ca asta. Se deschide ușa la 90 sau aproape 90 de grade. Am impresia că undeva la 87 de grade. Ce ai locul se află aici. Materialele moale, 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 tare, buzunare mici japoneze și mâner aici pentru diverse obiecte. Da, mi-ar plăcut niște buzunare mai măricele, dar asta tot este una dintre cele mai practice mașini de familie. Și când spun de familie, mă gândesc la portbagaj și banchetă spate. Mi-a zis cineva o chestie și chiar vreau să verific. În primul rând, avem geamurile duble. Asta e bine pentru silențiozitate. V-am spus mai devreme că e una dintre cele mai silențioase mașini, da? Nu prea vezi în gama asta de preț sau în clasa asta non-premium geamuri duble. Ia fiți atent aici. Și am văzut o chestie. Deci dacă apeși tare, ai protecție, dar că dacă apeși încet, pui presiune progresiv, nu va mai avea protecție. Și chiar sunt curios, dar să nu prindă mâna. Uite, apăs, mai tare, mai tare, mai tare. Are dreptate, mă! Fantastic! Deci, dacă pui presiune progresiv, acum am pus tare. Ia. Pui, mai tare, mai tare, mai tare, mai tare, mai tare. Da, așa e. Deci dacă pui presiune chiar și mică de la început, imediat. Dar dacă pui progresivă, da, mă, așa e. Bravo, mă. Și în spate avem același lucru, doar că geamurile nu coboară de tot. Am impresia că la plug-in hybrid ai și conturul ăsta cromat tot negru, cum sunt barele astea longitudinale, cum e partea asta de eleron. Și la versiunea hibridă ai un rezervor măricel, 57 de litri. Adică undeva la 900 de km autonomie dacă mergi încet. Acum, eu m-am jucat cu mașina asta în București, în traficul aglomerat. Am avut viteză medie 8 km pe oră. Deci, vă dați seama, am stat și n-am făcut nimic. Și am făcut un pic de DN-ul, am mai fățit un pic pe centură și am avut consum de 8,8. Ăsta este consumul după un trafic din ăsta împuțit. Garantez că puteam să scot mai puțin. Puteam să scot un 7,5, puteam să scot un 8, puteam să scot și un 7 dacă mă chinuiam. Dar, într-adevăr, cu traficul pe ploaia și pe nisoarea asta în București, efectiv n-ai cum. Și la ore de vârf, că numai așa am prins zilele astea. Deci a fost oribil. Dar Honda ține 5,9 mediu și eu consider că este realizabil dacă ești cumpătat și prinzi un pic liber. Ceea ce e interesant este că la versiunile de America este sistem capless, pe când la noi au pus rezervor de ăsta normal. De ce? Hai să vă spun. Pentru că în China ăsta este tipul de rezervor preferat. Nu că ar fi vrut cei de la Honda neapărat să pună, nu. Pur și simplu asta au găsit la furnizorii de China. N-au găsit capless din aia. Pentru că la ei n-au problema asta cu motorina, știi, să nu pui diesel fuel. La american mai găsești diesel fuel. La chinez nu. Și atunci au pus rezervor de ăsta normal. 10% concentrație de etanol, 57 de litri, iar pentru versiunea plug-in hybrid ai 46,5 litri, adică cu 10,5 litri mai puțin. Hai să mai spun o chestie. Apropo de rezervor. Rezervorul are o bară de rigidizare de-a lungul lui pentru protecție, în caz de impact lateral, să nu strici rezervorul. Mașina toată are podeaua cât mai aplatizată cu putință pentru a putea transmite aerul cu o presiune mai scăzută pe sub mașină și să fie cu cât mai puține turbulențe. Și totodată avem niște subcadre turnate, mult mai rigide, din materiale mai ușoare față de generația trecută, tocmai pentru a îmbunătăți siguranța mașinii. N-am niciun dubiu că mașina asta nu va lua cistele la testele de siguranță Euro NCAP, mai ales câte sisteme de asistență Honda Sensing 360 are și mai ales câte airbag-uri are, 11 la număr, și o să le arătăm când intrăm înăuntru. Spatele l-ați mai văzut. Ce n-am arătat? Bine, am arătat, dar n-am menționat sigla Honda cu albastru. Nu o să mai vedeți CRV la noi din ăsta fără albastru. Dacă cumva vedeți o Honda din asta care nu are sigla cu albastru și are corp diplomatic la număr sau transport consular, TC, sau ceva, Ucraina, America, Republica Moldova, și nu are asta, e bine să știți că sunt luate din America și au versiunile 1.5 turbo benzină. Bun, continuând, avem așa, guri de evacuare false. Deci asta e falsă cu totul, dar asta e falsă parțial.
terminația e reală și țeava iese pe acolo. Avem un pseudo oarecum difuzor, în rest mașina e destul de simpluță. Și mai avem aici o dezaburire specială. M-am mâncat ștergătorul. O dezaburire specială pentru ștergător, ca iarna să nu înghețe, să poți șterge. Al treilea sop de frână montat în eleron tradițional și evident o antenă tip rechin destul de simpluță. Însă urmează portbagajul. Hai să vedem portbagajul. Hâț! Ha, ca la ZRV, instant. Instant s-a deschis. Ha, ha, ha. Iar acesta este portbagajul. Iluminat, frumos, multă lumină. Îmi place. Bun, ce mai regăsim aici? Spațiul de depozitare. Spațiul de depozitare, o să arătăm ce se regăsește sub podeaua asta falsă, sub preșulețul ăsta imediat. Avem camera lui Harry Potter, lumină multă, cârlig și pe partea asta avem o priză de 12 V, mereu binevenită la o mașină de familie, ca să poți să pui un aspirator să aspiri biscuiții copilului. Care sunt volumele? Simplu. 596 hibrid 4x2, 588 ăsta hibrid 4x4 și plug-in hybrid v-ați așteptat să fie portbagajul mai mic, dar nu. Este portbagajul mai mare, 635 de litri, pentru că, și o să arătăm asta imediat, bateria la plug-in hybrid e pusă sub scaunele spate, pe când bateria la hibrid este pusă aici. Și ăsta e motivul pentru care tu nu primești 4x4 la plug-in hybrid, pentru că aici avem baterie mică, diferențial și cardan. Acolo avem baterie mare, care taie din garda la sol și nu mai poți să mai pui cardanul, nu mai poți să mai pui diferențialul la 4x4. Și pentru că totul se termină acolo cu bateria, spațiul de sub podeaua falsă poate fi folosit pentru portbagaj. Și asta suplimentează volumul portbagajului și 635 de litri. Margine de încărcare plană. Evident că Honda îți mai oferă niște opțiuni din astea, gen cârlig de remorcare sau aici niște elemente metalice ca să nu zgâri plasticul ăsta, care oricum, știți cât costă plasticul ăsta? Dacă îl zgâri, e peste 10 milioane plasticul ăsta. Da, mai ales la japoneze, sunt scumpe. Sub podeaua falsă, evident că mai avem un mic spațiu de depozitare. Da, și la plug-in hybrid poți să folosești locul ăla pentru a pune cablurile de încărcare. Și culmea, pe lângă cablurile de încărcare normale sau ala pentru priza domestică, poți să mai cumperi opțional și alte cabluri, dacă vrei mai lungi, mai scurte. Ei bine, și aici pare că avem două locșoare pentru montat diverse obiecte. Nu știu, era să zic crose de golf, dar mă gândeam la schiuri de copii, mă gândeam la crose de golf, mă gândeam la bâtă de baseball sau orice alt obiect care trece pe minte și care poate fi legat aici cu Sky. Și vezi, e variabil, e reglabil, vezi? Poți să reglezi mărimea obiectului pe care vrei să o prinzi. Tare asta. Sau o rangă. Sau o rangă, cum zice Harry Potter. Da. Și evident avem și o copertină care nu e ca la Toyota. Când dai la Toyota în ea, se desface. Aici văd că nu se desface. Dacă rabatezi bancheta, uite ce ușor se rabatează, vezi? Nu ai podea plană, dar oricum volumul crește semnificativ. Adâncimea portbagajului cu bancheta ridicată este 96 adâncime cu 107 lățime. Asta ca să știți cât de lungi pot fi obiectele pe care vreți să le puneți în spate. Și când ridici înapoi bancheta, care pe partea asta e destul de grea, nu vi se prinde centura. Și despre asta o să vorbim mai târziu, pentru că avem o banchetă cum n-am mai văzut în clasa asta. Și nu mă refer că are spotarul rabatabil. Și evident că poți închide portbagajul tot din cazacioc, pentru că se închide foarte repede. Dar, hop, stai să arătăm, butonul ăsta doar... Nu, ambele butoane fac același lucru, ambele închid și deschid, n-au săgeată. Dar, hai să vă arăt ce se întâmplă dacă apeși pe butonul ăsta. Nu se întâmplă nimic, dar dacă pleci, ia-mă și pe mine, dacă pleci, cu cheia în buzunar, mașina nu doar că închide haionul, dar se și încuie. Noul CR-V are rigiditatea torsională îmbunătățită pentru că montantul B și montantul C au fost întăriți. Variantele full hybrid vin cu amortizoare clasice, însă ele schimbă modul de amortizare în funcție de frecvența denivelărilor peste care treci. Versiunea plug-in hybrid primește amortizoare full adaptive. Asta este una din puține diferențe între plug-in hybrid și hybrid la versiunile de top, pentru că primești senzor de parcare laterali, amortizoare adaptive, parcare automată și elemente în culoarea caroseriei. Apropo, anumite versiuni, nu știu dacă și astea pentru România, vin cu spumă în interiorul roților. Practic sunt niște elemente de izolare fonică ce ajută la silențiozitatea mașinii. Mașina asta e foarte tare pe silențiozitate. Mașina asta e foarte tare pe antifonare. Și
mai avem încă un element care confirmă acest lucru. Au vrut să reducă atât de mult NVH-ul, noise, vibration și harshness-ul, încât au redus zgomotul făcut de cardan. Dacă n-ai cardan, n-ai zgomot. eHEV, adică hibridul normal, poate tracta până la 750 de kg, dar ePHEV, care este plug-in hybridul, poate tracta 1,5 tone și are un mod special de tractare care gestionează mai bine bateria și te ajută să accelerezi mai bine la deal. Versiunea HEV are o cheie normală, versiunea PHEV poate avea cheie digitală. Astfel, poți să pornești din aplicația mașinii căldura, să se încălzească, sau poți să dai cheia altor persoane. Foarte ușor și le pui în wallet, exact ca la BMW. Dar la PHEV nu poți asta, la HEV nu poți asta, doar la PHEV. Bun, hai să începem cu capota care are antifonare și amortizoare. Acum cu antifonare mă mai miră, pentru că deja este un trademark al acestei mașini. Bun, la noi în Europa vin două motorizări. Practic, sunt variațiuni pe aceeași temă, diferă mărimea bateriei, pentru că sistemul de propulsie este în esență același. Mama și tatăl tuturor este un motor pe benzină de 2 litri, aspirat din aluminiu, în două axe, cu ciclu Atkinson și cu distribuție variabilă. Avem distribuție variabilă controlată electronic pe admisie și hidraulică pe evacuare, adică tradiționalul VTEC. Pentru că avem de a face cu încă două motoare electrice, unul mare de tracțiune și care mai încarcă bateria și celălalt mai mic care pornește motorul și care încarcă bateria, nu avem nevoie de următoarele elemente. Nu avem nevoie de alternator, nu avem nevoie de electromotor, nu avem curea de accesorii pentru că avem pompă de apă și aer condiționat electric. Dacă dăm la o parte capacul ăsta care este din poliuretan, observăm că avem o chiuloasă din plastic, se vede aici. Dar chiar dacă este din plastic, nu cred că găsești chiuloase din plastic mai bune decât găsești la Honda. Și în general, cam toate lucrurile sunt la îndemână și e ușor de lucrat pe o Honda. Uite, până și EGR-ul e pus aici foarte ușor la îndemână. În general, hibridele au un sistem de răcire complicat, însă la Honda este cel mai simplu traseu. Pe de altă parte, avem un circuit separat pentru răcirea ECU-ului, care este răcit cu același lichid de răcire precum motorul, doar că există circuit separat pentru acest lucru. Nu se află pe același circuit. Acest ECU care a fost și el îmbunătățit, evident, față de generația precedentă. Pentru că nu avem alternator, avem un invertor care ia curent de înaltă tensiune de la baterie și îl transformă la 14 V pentru a transfera la bateria asta mică de 12 V. Pentru că nu avem alternator, avem un invertor care ajută printre altele și la încărcarea bateriei. Motorul este unul simplu în esență, este aspirat, nu are supraalimentare, dar are injecție directă multistage. De ce au făcut-o multistage? Au făcut-o pentru a reduce cantitatea de carbon ce se acumulează în motor, pe deosebire de alți producători care folosesc injecție dublă. Nu, aici avem doar injecție directă, nu avem dublă. Și acum hai să vorbim despre transmisie, care este precum berea pentru copii. Nu-ți place până nu încerci. Ei bine, ea se numește ECVT și în esență face ceea ce spune pe hârtie, adică variază raportul de transmisie, însă nu este nici cum este cutia de Toyota și nu este nici precum un CVT. Dacă la Toyota avem sistemul de angrenaje planetare, Power Split, aici avem o transmisie cu două ambreiaje multidisc, cu solenoizi, exact ca la o transmisie automată, cu două trepte de viteză și cu două motoare electrice. Dacă vreți să știți câteva diferențe dintre aceste două transmisii, la Toyota nu poți să folosești motorul pe post de generator și atât, pe când la Honda poți. Pe de altă parte, la Honda avem alte limitări. La Honda nu poți să folosești motorul termic și motorul electric în același timp pentru a propulsa mașina. Ceea ce înseamnă că la viteze mici mergi pe motorul electric cu motorul termic generator, la viteze medii mergi cu motorul termic motor de propulsie și la viteze mari din nou mergi cu motorul electric de propulsie și mergi cu motorul termic pe post de generator. La Toyota, dacă motorul termic este pornit, automat încarcă bateria și automat dă putere și la roți. Ambele tipuri de transmisii sunt fiabile, însă, spre deosebire de Civic, ZR-V, Jazz, HR-V, aici avem două trepte de viteză, spre deosebire de una în transmisia încă o dată.
încă o dată, spre deosebire de Civic, ZR-V, HR-V și Jazz, aici avem două trepte de viteză pentru termic, nu una. Ceea ce înseamnă că două din treptele simulate pe care le face această transmisie nu sunt simulate, sunt reale și le simți. Și uneori mai ai și acel lag, acel delay, acea întârziere la schimbarea de treaptă pe care o simți în momentul în care vrei să-i dai un pic de putere. Dar așa este sistemul de la Honda făcut. În ceea ce privește fiabilitatea, eu zic că ambele vor fi suficient de fiabile, însă la Honda un pic mai complicat, pentru că ai ambreiaje care se uzează. Ai lichid, ulei care trebuie schimbat, ulei de transmisie automată, ai solenoizi. Și cu toate că, uite, spre exemplu, ZF Pop HP are 5 ambreiaje multidisc, ăsta are doar 2, deci e un pic mai simplu. Tot este un pic mai complicat decât sistemul 100% mecanic cu angrenaje planetare și motoare electrice de la Toyota. Acum, fiecare cu amăsii. Motorul pe benzină produce 148 de cai putere față de 143 cât produce la Civic. 189 Nm la 4500 de rotații pe minut și puterea era la 6100. Motorul electric este 184 de cai putere și 335 de Nm. Asta înseamnă că, acesta fiind motorul dominant, nu se adună puterile celor două, iar puterea maximă rămâne 184 de cai putere, cuplu maxim rămâne 335 de Nm și practic ai o mașină electrică cu generator care la anumite viteze funcționează termic. Accelerația la versiunea asta 9 secunde, viteza maximă 187 și toate versiunile, fie că sunt 4x2 sau 4x4, au aproape aceleași performanțe, adică între 9 și 9,5 secunde, iar vitezele maxime undeva între 192 și 187 km pe oră. Deci nu îți iei una sau alta în funcție de performanțe. Iar versiunea plug-in hybrid nu are motoare mai puternice, deci tot 184 de cai și 335 Nm are. Ia să vedem dacă putem să pornim mașina. Deci pâlpâie becul, în momentul în care apeși pe frână, nu se face nimic. Am crezut că pâlpâie mai tare, dar nu. Și dacă vrei să pornești mașina, evident, cior pe frână și apeși. Dar, ia fiți atenți aici. Deci, păsăm o dată, îi dăm pe accesorii și acum 1, 2, 3, 10. A pornit. Ha! Am știut eu că așa merge. Îi dai pe accesorii, după aia ții apăsat pe butonul de start 10 secunde și pornește motorul fără să pui piciorul pe frână. Și motorul se stinge după 20 de minute stat cu el pornit. Hai să vorbim despre scaun. După cum putem vedea, electric, piele din standard pe cea mai cheală versiune, electric cu două memorii și cu suport lombar electric. Însă memoria și suportul lombar doar la șofer. Dar avem de-a face cu Honda Body Stabilizing Seat. Prima mașină, prima Honda cu Stabilizing Seat. Ce înseamnă acest lucru? Este că au făcut un suport aici pentru a susține foarte bine partea asta, de la lombar până la pelvis plus shoulder, și te dai foarte ușor jos din mașină și te urci foarte ușor în scaun, iar asta se simte. Stai foarte confortabil, ai și susținere laterală, pernuțele sunt destul de moi, mai rar găsești un scaun atât de bun, deci peste E-clasul nou, peste 5R-ul nou ca scaun. Și acum să continuăm cu volanul, 37 de centimetri media din industrie, însă așa cum am spus, la ZR-V și la Civic rare ori găsești volan mai bun ca asta. Subțire, cu decupaje, neteșit, încălzit, ok, reglabil manual, dar ai multiple reglaje, cu padele, chiar dacă nu sunt padele pentru schimbarea treptelor de viteze și pentru regenerare, au un click satisfăcător, sunt aproape. Deci sunt multe mașini sport care nu au un asemenea volan, în special BMW-urile. Și avem manetele astea care se apasă destul de ușor. Per total, o poziție la volan foarte bună, așa cum găsește în majoritatea Hondelor. Ergonomia postului de conducere foarte bună. Materiale. Moale. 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 Aici nu dăm că e grilaj, e fagure. Moale. Tare. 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 Moale, cotiera evident și aici evident tare. Și aici tot tare. Materiale bune, construcția în general bună. Așa, și aici cam așa se mișcă. Dacă tragi de ele ca nemâncatul, da bine. Nu o să tragă nimeni ca nemâncatul de ele. Poate doar ăștia care fac TikTok la ele și fac Lamborghini, ca de farul. Știi? Dar, na, e o mașină nouă, e o japoneză făcută în China, normal că e făcută bine. Plafonul și el are un burete foarte bun. Și da, are burete, nu are pâslă sau mochetă cum găsești la alții. Deci, da, e bine. Adică,
sincer să vă spun, asta versus Mercedes EQE 43 AMG care costă 140.000 de euro, cât l-am avut eu la test pentru promotor, mult mai bune materiale în asta decât în aia, de 1000 de ori. Spații de depozitare. Japonezii nu au buzunare foarte largi în uși. Așa e poala lor. Dar au aici buzunărel frumos. În zona asta nu mai avem niciun buzunar sau spațiu de depozitare. Aici, în schimb, avem un wireless charger pe care îl poți opri. Și e bine că îl poți opri, pentru că atunci poți să folosești tot spațiul acesta pe post de spațiu de depozitare. Ceea ce e foarte tare, pentru că nu se mai strici alte lucruri, să încălzești alte lucruri, să strici niște baterii. Iar asta este un lucru bun. Wireless charging-ul are ventilator, deși eu nu l-am găsit, și care avea un ventilator pe undeva pe aici, dar eu nu l-am văzut. Și încarcă la 15W. Deci, credeți-mă, telefonul se va încinge dacă încarcă la 15W wireless. De asta eu recomand oricând, la orice oră, să încărcați telefonul prin cablu. Tot la spații de depozitare avem și suporturile de pahare, care sunt iluminate, au un pic de lumină ambientală și au bază cauciucată. Aici nu avem bază cauciucată, deci avem același model triunghiular, ceea ce e destul de interesant. Și avem cotiera care nu este extensibilă, dar care este destul de încăpătoare, cu același model triunghiular. Și avem și o luminiță aici. Nu avem USB-uri, dar avem luminiță. Se vede că încap o grămadă de lucruri aici. Și acum hai să vă arăt chestia cu tăvița. Tăvița poate sta aici, poate sta aici, dar poate că nu vrei tăvița, că vrei tu să ai acces acolo, nu știu, spui ceva mare acolo, un sandwich, ceva, și vrei să ai acces tot tipul. Atunci iei tăvița și o pui aici. A? Nu vă așteptați. Uite ce față făcut Harry Potter. Nu vă așteptați. Unde mai vedeți voi asta dacă nu la mașini cu Luci Popa? Apoi avem torpedoul care este neamortizat, neiluminat, spre surprinderea mea, că multe chestii în mașina asta sunt iluminate, dar torpedoul nu, și necapitonat. Cam acea cu spații de depozitare, dar stați că n-am terminat aici. Aici îți mai poți depozita ciocanul. Așa, și când te vine și te enervează, vă enervați în trafic, face iei ciocanul, bum! Așa. Și aici un spațiu pentru ochelari, dar dacă, capitonaj frumos, burete, dar dacă nu vrei să ții ochelarii și vrei să fii cu ochii pe copiii tăi, uite, aici, ergonomia generală, oglinzi, geamuri, totul ok, SP, portbagaj, totul ok, memoria la scaune, exact ar trebui să fie. Cu butoanele de pe volan te înveți repede, cu ceea ce te înveți mai greu sunt rotițele astea cu care muți informațiile, pentru că te aștepți ca una din ele să fie de volum, dar nu, volumul e aici, din când în când mai dai, dar te obișnuiești, nu e asta problemuța. Continuăm cu manetele, le-am spus, foarte ok, butonul de start. Apropo de aceste manete, da, uitați-vă la ecran. Dacă apăs pe maneta din dreapta, este camera, capsul camere 360, pe care o să-l arătăm imediat, fără bliț. Și dacă dai în stânga, ai unghiul mort din spate. Și când semnalizezi, dar problema e alta, că trebuie să fie în mers ca să meargă chestia asta. Uite, semnalizezi dreapta, ai unghiul mort. Semnalizezi stânga, nu ai unghiul mort. Dar în realitate, când mergi, ai unghiul mort pe ecran de fiecare dată când semnalizezi, atunci când mergi. Când nu mergi, nu semnalizezi. Bun, hai să vedem. Avem o grilă de ventilație unică așa. Aici este de fapt un blocaj, dar este grila asta tip fagure, care mie unul îmi place, și avem țâța de mâță de la Civic. ZRV-ul nu are țâță de mâță, din păcate, dar asta este absolut genial. Avariile, whatever. Climatizarea, butoane fizice, scaune încălzite, ventilate, climatizarea automată, iluminată, cu clicul ăsta satisfăcător. Deci e un vis climatizarea asta. Este un vis, un exemplu al ergonomiei, și Volkswagen ar trebui să ia lecții, da, după toate ideurile și golfurile și restul mașinilor pe care le-au făcut. Și Ford la fel. USB-A pentru CarPlay, USB-C pentru încărcare. Avem CarPlay wireless, dar Android Auto cu fir. Și sincer nu mă interesează că e fără fir, pentru că cea mai bună variantă este cu fir. Frână de parcare electrică, auto hold, dar frâna de parcare electrică nu se activează dacă o pui în parc, se activează dacă oprești motorul și deschizi ușa. Abia atunci se activează. Apoi, marșarier, neutru, drive și braking, drive modes, ascultați aici, snow, econ, normal și sport. Nu avem mod tow, că nu este full hybrid, da? Și în momentul în care ajungi la cursă, la capătul cursei, așa, și zici că te joci un joc din ăla pe Nintendo 64. Hill Descent Control, că avem de-a face cu un SUV, lumini cu LED, ajungi ușor, trapa, deci le-ai puși ca să o ridici, asta e un pic ciudat, apeși ca să o închizi, dacă vrei să o desfaci, ea intră pe sub plafonul panoramic și acum ninge în noi. Bine, Crăciunul, evident copertina dacă vrei să o închizi, dar uite ce viteză are, mai rar așa ceva, copertina așa rapidă. Așa, oglinzile cu
lumină cu backpack. Astea nu sunt extensibile, deși de versiunile americane sunt. Avem una bucată mâner și avem mâner la toate cele 4 uși, centuri reglabile pe înălțime, că avem de-a face cu o Honda, și tetiere reglabile pe mai multe trepte. Deci, pe partea de ergonomie, nu prea ai ce să-i cer mașinii. Le are cam pe toate. Chiar strong, ergonomically strong. Aici avem head-up display-ul. Ia să vedem ce putem avea, ce informații putem avea. Driver assist off, speedometer sau navigation, exact ca la Honda ZR-V. Hai să vedem tabloul de bord digital, 9 inch, bateria în stânga, în dreapta avem benzina și hai să vedem așa, aplicații, customized display, dacă vrei să intri, audio, clock, adică nu prea multe lucruri. Phone, FM, DAB, AM, Bluetooth, apps, customized display și dacă e phone îți apare și Apple CarPlay acolo. Eu am phone, spre exemplu, și după aceea mergem în dreapta. Deci aici avem setările pentru head-up display, ieșim de aici și avem așa, instrument gauge design și avem mai multe variante, round sau bar. Mie îmi place round, că bar nu-mi place, mie îmi am ceasurile tradiționale. Mergem înapoi, fluxul de energie, consumul, vă dați seama că noi am stat, cât stăm aici, avem vreo 7 ore din motorul pornit, fără oprire. A crescut de la 8 la 10-9, deci nu e rău de tot. 10 ore cu 9 km pe oră viteză medie, oho. Așa, asta vreo 5 ore cu motorul pornit, nici chiar 7. Navigație, alertă de depășirea vitezei la ce viteză, drive safely, adică attention warning, cuplul. Vezi cât cuplu e transferat, asta e foarte util. Centurile de siguranță, mentenanța peste 310 zile, safety support și aici vezi toate sistemele de asistență pe care le poți activa sau dezactiva. No content sau dacă vrei să schimbi din kilometri pe oră în mile și brightness-ul și nu recomand să-l dai tare niciodată, dar poți să-l dai la minim. E atât de închis încât cu ochiul liber abia dacă mai vezi ceva. Dai set și după aia dai head-up display settings, am ajuns din nou. Este un display care are un soft focus, nu e foarte sharp și asta îți odihnește ochii, mai ales la drum lung. Bun, avem home, buton de back. Mulți au criticat butonul fizic de back. N-ai cum să critici o asemenea frumusețe de buton de back care va fi mereu aici, indiferent de meniu în care ești. Volum frumos, Honda când făcea slidere sau butoane din alea fixe pentru volum, alții făceau rotițe și acum s-au întors și la rotiță, bravo lor. Next song, previous song, astea sunt mai utile decât ai crede la prima vedere, că le ai pe volan. Da, uneori e mai bine să mai dai așa next. Sursa audio, niciun titlu, whatever. Aici avem câteva setări, intensitate semnal pentru telefon și mai departe. Deci te duci la ceas și vezi ce setări poți avea. Ceas, fețe de ceas. Apoi avem scurtături aici, navigație, că avem navigație, dar nimeni nu o să o folosească, toată lumea folosește Apple CarPlay, Android Auto. Hai să mergem înapoi, telefon, FM, Bluetooth, DAB, mod afișare. Mod afișare, da, brightness, afișaj oprit, nu ne interesează prea mult chestia asta. Și aici s-au terminat scurtăturile. Apoi, toate aplicațiile, dacă vrei să le ai în format listă, le ai aici. Flux de energie, absolut totul. Deci în loc să ai acele widgeturi, ai toate aplicațiile aici frumos. Navigație, setări generale, setări vehicul, telefon și așa mai departe. Bluetooth, Apple CarPlay, flux de energie l-am arătat deja, setări generale, astea sunt simple. Conexiune, afișaj, sunet, setările pentru sistemul de sonorizare cu 12 boxe de la Bose, doar Advanced și Advanced Tech au acest sistem, restul au 8 boxe, nu 6, sunt 8 sigur. Ok, control vocal, USB, dacă vrei să vezi, da, scoați muzică utilizând CarPlay, dacă nu selectezi CarPlay, îți rămâne USB, DAB, radio, actualizări, sistem, Wi-Fi, hotspot, computer de bord, da, chestii de genul ăsta, am setat eu consumurile, ceas, mesaj, mod de afișare, manual utilizare, cameră, viz multiplă, astea cameră, ce luminositate avem la cameră, așa, cu indicații, dăm înapoi și luminositate pentru camere. Acestea sunt camerele, evident ați văzut și camera asta cu unghiul mort. Avem o grămadă de camere, luminositatea pe noapte e bună, n-am ce să le reproșez. Sunt niște camere de Honda ok pe care le-am văzut pentru prima dată la Honda E. N-am văzut setări vehicul, la setări vehicul șofer 1, calibrare
presiune în anvelope, configurare asistență șofer. Uitați-vă și câte sisteme de asistență pentru Honda Sensing 360. Ce merită menționat? Viteza de virare la Adaptive Cruise Control ca să ia virajele, dar să mai încetinească. Asistența activă la schimbarea benzii. Asta te ajută când semnalizezi, mașina începe să accelereze, ca tu să schimbi banda mai ok. Și cam atât. În rest mai avem Cross Traffic Alert în față, deci avem de toate. Acestea sunt setările. Setări, tablou de bord sau head-up display poți să le faci și de aici. Configurare, poziție de conducere, deci acel sistem care îți dă scaunul în spate când vrei să ieși sau când intri în mașină. Configurare keyless, toate ușile când deblochezi, nu doar ușa șoferului. Configurare iluminare, adaptiv, pornit, cât să rămână follow me home și evident tot felul de sistem. Ușă, geam, adică control geamul de la distanță, să deschizi din cheie, oglindă retrovizoare pliabil automat, chestii genul ăsta, notificare, închidere fără cheie, adică mașina se poate încuia fără să mai dea din avarii. Configurare high-on electric, deschidere fără cheie oricând, asta e tare, oricând. Funcție acces hands-free, cazacioc, deschidere automată de la mâner, chestii de genul ăsta. Asistență eco-predictivă e pornită, adică să spună când să mergi mai eco, să vezi uleiul când trebuie schimbat și informații cu privire la întreținere. Și acesta este sistemul, încheie ca de obicei cu Apple CarPlay Android Auto, care este wireless doar, Apple CarPlay fără Android Auto, răspunde bine, se pupă bine cu sistemul audio Bose, am ce să-i reproșez, efectiv nu am ce. Și ajungem pe bancheta din spate. Hai să vedem spațiul la cap. Ei, dacă ții spătarul în poziția asta, s-ar putea cu capul, dar ia fiți atât aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Honda zice că sunt 8 poziții, dar nu, sunt 9 poziții, incredibil. Și poți să stai relaxat, liniștit pe spate, să dormi. Asta mașină de familie, banchetă încălzită, o banchetă din piele moale, buzunar aici, buzunar acolo, plăsuța aici, avem și spații de depozitare, spațiul la picioare este berechet, că e mașină mare, 2 USB-C-uri pentru încărcare, guri de ventilație, deci nu-ți lipsește nimic în mașina asta. Și avem aici o consolă mică. Ea putea să fie inexistentă dacă mașina nu necesita cardan. Dacă puneam un motor electric aici în spate și făceau 4x4 electric cum se face la Toyota, nu mai avea asta. Dar oricum podeaua e aproape plană, spațiul e berechet, bancheta e confortabilă. Avem aici suport de pahare, dar nu avem ski hatch. Nu avem ski hatch, din păcate. Ceea ce pentru un SUV era ok, dar nu poți să te plângi prea mult. Și aici avem centură de siguranță pentru rândul din mijloc. Și acum știu că nu merge pentru că sunt pornite toate luminile, dar astea sunt cu senzor de proximitate, nu trebuie să le apeși ca să le aprinzi sau să le stingi. Și sunt LED și fac lumină foarte frumoasă în mașină. Dar înainte să o conducem, hai să vă mai arătăm și luminile de aici din uși. Sunt lumini ambientale, dar nu pot fi configurate și pe boxe scrie CRV, nu scrie Bose. Are boxe Bose în față și boxe CRV în spate. Ha-ha! Și, surpriză, avem șezut reglabil. Ha! Ce mai vrei, bă? Asta mașină de familie. Hai să vedem Honda CR-V-ul. Și avem o mașină de familie, un SUV de familie cu tracțiune integrală. Și o să mergem pe un drum care este acoperit cu zăpadă, cu mâzgă, cu de toate. Dar, chiar și așa, mi-a furat ciocanul. Chiar și așa, cu mâzgă și cu apă în contraaripi, mașina e foarte silențioasă. N-ai treabă. Poziția la volan aproape de perfectă. Scaunele te țin bine, volanul se ține bine în mână, vizibilitatea este excelentă, linia geamului și a parbrizului jos, montantul a subțire, oglinda pusă destul de departe și pe ușă, ai vizibilitate peste tot, inclusiv în spate. Au dres-o pe partea asta. Au dres-o și pe partea de suspensie, pe denivelări, asta e una dintre cele mai confortabile mașini și silențioase în același timp, pe linii de tramvai, pe gropi, pe guri de canal. Mai rar vei găsi așa ceva. Cei de la Honda spun că mașina este și mai manevrabilă. Au redus subvirarea, au rigidizat chasiul, au reglat suspensia. Asta o să vedem puțin mai târziu. Dacă ții farurile pe auto, vei avea fază lungă automată. Dacă ții pe fază scurtă, faza lungă se activează și pierzi partea de adaptabilitate. Așa se mai întâmplă și la alte mașini. Dacă vrei să accelerezi ușor, noi suntem pe modul eco acum, pe cel mai slab, să-i spunem așa. Ai cuplu,
și dacă nu schimbă treapta, atunci și răspunde bine. Cuplu 335 Nm răspunde bine, accelerează ușor, pedala e un pic reticentă și ai regenerare doar prima treaptă pe drive. Dacă folosim padelele pentru regenerare, mașina va încetini, însă după un anumit timp, adică când începi să accelerezi din nou, se dezactivează partea de regenerare. Dacă vrei să ai regenerare constantă, o treci în B și în B poți să selectezi regenerarea și ea rămâne. Prima treaptă, a doua treaptă, a treia treaptă, a patra treaptă. Recomand, dacă mergi sportiv, să rămâi cu regenerarea maximă. De ce? Pentru că până iei piciorul de pe accelerație și până apeși pe frână, mașina deja începe să încetinească, se încarcă puntea față, face transferul de mase și când apeși frâna, mașina e deja pregătită pentru filmare. Eco, acum hai să mergem pe sport. Se înroșește tabloul de bord, răspunde mai bine. Motorul bagă, de fapt nu motorul, mașina bagă sunet fals în boxe și acum suntem pe un drum acoperit de frunze și de zăpadă. Opa! Și mașina pare destul de sigură, dar ai sunetul ăsta, uitați-vă cum se aude când accelerezi. Și cu toate astea nu este foarte intruziv. Se aude, dar e mai mult sunet fals, sunet în boxe. Hai să vedem o frânare așa mai tare pe umed, pe uscat, cu anvelope de iarnă Continental. N-ai treabă. Nici măcar n-am dat maxim în pedală. Foarte stabilă frânarea, evident cu un pic de tangaj. Mașina are și un pic de ruliu pe viraje. Evident că la 9 secunde până la 100 nu e cea mai rapidă, dar având cuplul ăla instant, mașina nu se simte lentă. Și e destul de stabilă. Ia, ascultați aici. Mașina a schimbat o treaptă sau a simulat schimbarea unei trepte, ceea ce înseamnă că acest ECVT nu va face acel zgomot constant, pentru că două din trepte sunt reale și restul sunt simulate, trepte. Dar două sunt reale, chiar sunt reale. Mașina nu pare să vrea să piardă aderența. Evident că nici eu nu o forțez, că avem aderență foarte scăzută, 0 grade afară, e mâzgă pe jos, dar ia fiți atenți aici. Dăm, da? Polițist mort. Ia uite. Nu o simți, nu le simți. Nu le simți. Ia, încă una. Nu le simți, nu le auzi. Și acum blană. Vezi? Haha, ce tare. Hai să-i dăm o fază lungă. Farurile bat bine. Observ că poți să vezi prin zăpadă. Nu îți blochează zăpada atât de mult vizibilitatea. Și chiar și așa pe zăpadă, pe un drum, dacă știi cum să dozezi accelerația și cum să intri într-un viraj, mașina e plantată. Bine, noi suntem și 4 persoane în mașină și un pic mai grea și atunci vei apăsa mai mult pe asfalt și vei avea mai multă aderență. Bă, dar e ok. Direcția, indiferent de ce mod, în ce mod ești, e grea. E destul de grea și așa se întâmplă la toate Hondele noi. ZR-V, Civic, CR-V, toate au direcția asta un pic mai greoaie și ei spun că e un pic mai precisă decât la vechea generație. Pot să cred asta. Mașina oricum e mai stabilă și mai precisă decât la vechea generație, care era un pic mai barcă. Ai totuși un pic de ruliu, un pic de tangaj. Per total, pentru cât de mare și de grea e mașina, 2 tone și ceva acum cu 4 oameni în ea, destul de confortabilă. Nu o să fie un Civic Type R, evident. E o mașină de familie. E cea mai vândută Honda. E mai vândută decât Civic. E a 3-a sau a 4-a cea mai vândută mașină din lume, punct. Deci asta trebuie să fie bună peste tot. E o mașină globală. Ia uite. Era o băltoacă acolo. Bine că n-am intrat în viraj în ea. Dar sunt sigur că n-aș fi acvaplanat. Oricum, îți oferă destulă încredere pentru un astfel de SUV. Și te izolează bine de exterior. Iar sentimentul de siguranță pe care l-ai mergând cu asta pe un drum ca ăsta, noaptea, e rar întâlnit. Rar întâlnit. Și faptul că
mașina nu a dat niciun semn că vrea să piardă aderența pe față. Nici eu, repet, n-am forțat-o, că nu vreau să mai duc încă o Honda bușită înapoi la Honda. De consum, v-am spus, pentru un trafic oribil în București, 8-8. În afară poate să se ia și 7. Problema la acest sistem de mașină hibridă este că atunci când ieși în afara orașului și te duci la viteze de autostradă, acolo vei simți consumul. O să fie undeva la 9 pe autostradă. Hai să punem pilotul, dacă s-o putea. Nu suntem în D, doar în braking merge, doar în drive merge, în braking nu merge să pui pilotul. La Toyota merge și în braking. Set 74 și hai să vedem dacă ține banda pe un astfel de drum. O ține, o vede. Ceea ce e foarte ok. Uite, intră în baltă. Hop, și deja nu mai vede balta. Că a intrat în... Nu mai vede banda, că a intrat în baltă. Încearcă să o recupereze. Deci chiar și în condițiile astea vitrege se descurcă onorabil. Vede mașinile parcate, vede mașina din față. E ok. Dacă semnalizez să schimb banda, va accelera. Îmi zice să pun mâna pe volan. Hai să vedem ce se întâmplă. Încă încearcă, se chinuie. Pune mâna pe volan. Este capacitiv, nu este rezistiv. Bravo, Honda! Bravo! Ceea ce înseamnă că trebuie doar să pui un deget pe volan și va simți. Nu trebuie să-i dai contrapresiune. Pe mine asta mă deranjează la sistemele astea rezistive, că trebuie să-i dai contrapresiune. Și atunci trebuie să-i faci o mică corectură din volan și destabilizezi. E mult spus destabilizezi, dar și asta mă deranjează mă deranjează pe mine la aceste sisteme rezistive, că trebuie să-i dai un impuls mașinii și nu e natural, că ea vrea să meargă drept pe bandă și tu îi dai un mic impuls. Nu e mare scofală, dar tinzi așa să dai o contrapresiune, după aia ea încearcă să corecteze și strică flow-ul natural. Pe când la asta, da, pui mâna pe volan, nu trebuie să-i faci nicio presiune, nici nimic și ai rezolvat toată treaba. Și aici se termină episodul nostru cu Honda CR-V, noua Honda CR-V. O mașină completă. Ok, n-are diesel. Ok, e 50.000 de euro. Ce să-i faci? Mașina e bună. Mașina chiar e bună. E un cruiser de drum lung, silențios, confortabil, dotat, materiale bune, boxe bune, infotainment bun, lane assist bun. Ce mai vrei, române? Ne vedem în comentarii, ne apropiem de 80.000, mă ajută orice subscribe. Harry Potter la cameră, Bogdan la editare și aici în spate, cu toată familia. Am obosit să filmez noaptea, am obosit. Dar aia e, vine vara, vine și ea vara. Ne auzim în clipurile următoare. Mașini cu Luci Popa se încheie. Vă pup!